Salutare, dragilor! Astăzi ne aflăm din nou în Băile Olănești. Abia așteptăm să vă arătăm câteva obiective turistice, stațiunea, locul unde ne-am cazat Și câteva motive pentru care această stațiune atrage turiști în fiecare an. Haideți să mergem! Dar să o luăm de la început. Prima atestare documentară a stațiunii este prin anii 1520. Stațiunea este înconjurată de munți, aceasta face ca iernile să fie blânde, iar verile răcoroase. Una dintre atracțiile turiștilor fiind frumusețea peisajului. Primul dintre obiectivele noastre puse pe listă este rezervația Cunuferi. Aici găsim două lacuri care se află într-o pădurice, unul fiind cu cunuferi albi, iar altul cu cunuferi galbeni. Suntem acum la rezervația Cunuferi. După cum vedeți, nu sunt prea mulți cunuferi înfloriți din cauza vremii schimbătoare și a fost destul de rece anul acesta. Vedem că este un loc așa liniștit, în mijlocul naturii. După ce am ridicat drona, nu am putut să nu observăm baza de tratament a Spitalului Elias. Aceasta este fostă bază de tratament 1 mai, construită în anii 50 pentru ca ocupanții sovietici și demnitarii militari să se bucure de beneficiile izvoarelor din zonă. Apele minerale de la Olănești sunt menționate prima dată într-un hrisov din 1760 și sunt numite vindecătoare. Ele aflându-se pe moșia boierului Toma Olănescu, care construiește primele camere de băi. De aici și numele de Băile Olănești. Așa că mergem la unul dintre izvoare. Fiindcă suntem presați de timp, am ales mașina, așa că acum vrem să mergem la izvor. Nu am ales traseul pe jos, dar vrem să vi-l prezentăm. Haideți! Izvorul 24, cel mai cunoscut izvor de aici, reprezintă un punct turistic aparte în județul Vâlcea, atât datorită efectelor curative ale apei sale minerale, cât și grație acoperișului său inedit. În 1873, apele minerale de la Olănești sunt trimise la expoziția internațională de la Viena, unde obțin medalia de aur. Aceasta înseamnă că apele de aici s-au dovedit a fi deosebite în vindecarea multor boli, cum ar fi afecțiuni renale, hepatite cronice, intoxicații cu metale grele sau alte afecțiuni dermatologice. Totuși nu se recomandă să o bem așa fără prescripția medicului, ci în prealabil să primim unele indicații despre cum să o consumăm. Vă recomandăm să veniți aici, este chiar o alee de-a lungul pădurii și de-a lungul râului pe care puteți ajunge la izvorul 24. Pentru a ajunge la izvoare, puteți face o plimbare relaxantă pe o alee de-a lungul râului, înconjurată de păduri și multă natură, o plimbare ce oxigenează mintea și sufletul cu un aer curat de munte. Astfel ajungem și la Castelul Turn. Oameni buni, acest turn, din ce spune istoria, a fost construit de către un doctor pentru regele Mihai, deoarece în perioada nazistă el a fost salvat de către Casa Regală. Continuăm drumeția și ajungem în satul Tisa, acesta fiind locul ideal de pornire pentru pasionații de drumeții, ciclism sau expediții off-road. O
odată ajunși în satul Tisa, noi ne-am oprit la Casa Tisa. Această locație este ideală pentru a organiza evenimente, tabere sau team building. Odată ajunși aici, puteți vizita rezervațiile naturale din zonă, peșteri și vă puteți plimba în voie prin împrejurimile stațiunii, dar și parcurgând diverse trasee prin natură. Noi am ales să urcăm la Piatra Scrisă, despre care pot spune că este un traseu relativ ușor, care durează în jur de 30 de minute într-o direcție. Așa. Am vrut să urcăm la Piatra Scrisă. Și nimic nu-i marcat, e drum închis cu câini, cu lansuri. Stai că poate găsim vreun om să ne întrebăm pe aici, localnic. Nu-i frumos, așa se face. Trebuie să fie, dacă tot e pus pe Google ca din ăsta turistic, să fie măcar marcat. Dacă mergeți la Piatra Scrisă, vă recomandăm să nu folosiți GPS. Pe noi ne-a îndrumat greșit. De fapt, și localnicii de aici au confirmat că s-a întâmplat de repetate ori și cu alți turiști. Iar nouă ne-a fost de folos, uitați această hartă. Așa e, putem să parcăm aici, mă. Deci, auzi, Max? Până la cimitir, zicea ceva oameni de cimitir. Uite, plusul, asta e cimitirul, că scruci astea. Și parcăm aici și după mergem în sus. Păi da, mai să parcăm aici mașina. Să nu mai mergem pe strada. Aici sunt porțiuni unde trebuie să urci puțin, dar cred că poate fi făcut și de familii sau chiar începători. Această piatră este mai exact o rocă moale care a fost scrijelită de sute de oameni. De aici a primit numele de Piatră Scrisă. Mai mult de atât, aici este un punct de belvedere excelent asupra orașului Olănești. Pentru cazare, noi am ales Hotel Aurora de 3 stele. Este o locație recent deschisă, mai exact pe 1 iulie. Acest hotel are 25 de camere de tip standard, standard plus, family, dar chiar și un apartament. Vreau să vă arăt și una dintre camere. După cum puteți vedea, am prins și o vreme foarte bună și avem o priveliște foarte frumoasă. După cum vedem, camerele sunt foarte luminoase. Toate camerele sunt dotate cu frigider, televizorul, aer condiționat și articolele de baie sunt incluse și gratuite. Iarăși vedem că este foarte frumos, cu bun gust, aranjată această cameră. Face parte dintr-un apartament. Sunt 2 camere alăturate, fiecare cu baie proprie. Aici avem cea de-a doua cameră, care face parte din acest apartament. La fel, foarte, foarte luminoasă, un spațiu vitrat foarte mare. Și așa cum spuneam, această stațiune Băile Olănești nu este o stațiune doar pentru cei vârstnici. Așa deci cum putem să ne petrecem timpul dacă suntem o familie cu copii? Chiar acum o să mergem să vedem baza de agrement Tisa Spa Resort. Dragilor, aici ne aflăm la parter, la Tisa Spa Resort. Întâi avem o piscină și o a doua piscină, probabil destinată mai mult pentru cei adulți, deoarece adâncimea acestei piscine este de 1,40 m, iar temperatura optimă este de 28 de grade. Adâncimea acestei piscine este de 1,20 m. După cum vedem, avem și jacuzzi și bulburuci.
Aici, la etajul 1, avem un spațiu special amenajat pentru copii, în cazul în care dorim să-i lăsăm așa puțin nesupravegheați. Uitați, aici avem două zone cu piscină, în special destinate pentru copii, deoarece adâncimea piscinei este de 90 de centimetri, adică mai puțin de 1 metru. Mai întâi aici avem un topogan, pentru cei un pic iubitori de mai multă senzație. După cum vedem, aici avem 3 topogane care pot fi folosite simultan. O să mergem de data asta puțin sus să vedem etajul 3. Aici, dragilor, la etajul 2 avem mai întâi, aici este un bar, Tisa Spa Resort, în care putem să ne comandăm băuturi și tot ce ne dorim, în mod special. După ce am comandat ceea ce ne încântă mai mult, papilele gustative, venim pe aceste scaune de relaxare, ele sunt toate încălzite. Iar aici, uitați, avem scrise toate tipurile de saună care dispune acest resort și detalii cu privire la toate acestea. Să mergem să le vedem. Aici, uitați, oameni buni, avem două ușițe, două saune. Prima este o saună cu aroma terapie. Avem o salină cu o saună cu sare de Himalaya. Aici avem o saună, mai exact este o saună finlandeză, ceva cu mai mare intensitate termică. Iar cu oameni buni o să vedem fântână de gheață sau frigidariu. După ce ieșim de la saună, când deja totul suntem încinși, uitați cum aș fi eu, cei care sunt bine cu sănătatea fizică, venim, luăm gheață și ne aruncăm, uitați, exact așa, da? Mai departe, oameni buni, aici avem două canapele și avem o saună cu infraroșu. Aici avem o saună de abur, o saună mai exact îi spune turcească. Să vedem, aici e un abur umed, un abur 100%. Haideți să vedem și aici o încăpere specială numită și hamam. E un cuvânt, cred că turcesc. Oameni buni, această zonă și acest culoar nu înseamnă nimic altceva decât zona de terapii. Haideți să vedem mai întâi. Uitați, pe acest culoar putem să folosim aceste leagăne, aceste scaune suspendate. Aici se fac tratamente faciale, diferite tratamente faciale. În această cameră se face tratamente cu uleiuri, astfel putem să facem diferite îmbunătățiri, tratamente a pielii. Iar avem aici scaune pentru relaxare încălzite și ne place mult faptul că avem o privire panoramică la acești munți și la natură. Este foarte plăcut, să spun așa. Din nou, avem zona de masaj în care putem să ne relaxăm sub diferite forme, iar detalii cu privire la ele putem să solicităm chiar și pe site-ul tisa.ro sau la recepție, cum am și spus. Iar aici avem încă o zonă de masaj. Asta ce înseamnă? Că Spa Resort Tisa este pregătită pentru a deservi simultan mai mulți clienți, ceea ce este un lucru foarte bun. Dragilor, acum fac terapeut pentru următoarele 2 minute. Ce se întâmplă? Intrăm în această încăpere, cum îi spune, camera Vicky, acolo se numește. Aici venim, luăm loc frumos, mai mult eu ca și terapeut pun aici frumos, reglez veiozele cu apă, cu presiune, fie caldă, fie și rece, sau treptat se modifică între ele și fac masaj cu apă. Exact, deci această încăpere se face masaj cu apă simultan la 2 persoane.
Aici, la ultimul etaj, complexul ne pune la dispoziție jocuri de masă, sală de fitness cu o priveliște panoramică, iar la parter posibilitate de a lua masa. Dragilor, aici suntem la Piatra Scrisă. Am urcat mai mult de 20 de minute în fugă mare și pas rapid, deoarece e posibil să înceapă și ploaia. Dar am prins niște nori frumoși. Asta e bine. Așadar, vă recomandăm din toată inima să veniți. Mare drag. Atunci, cu voi am fost noi, Max și Raluca, pe canalul nostru Next Stop Holiday. Pe curând! Pa, pa!